așa nu se mai poate. Avem o responsabilitate mare, dragii mei. Pedagogia nu e doar un job, cum vă place unora dintre voi să credeți, să o numiți. Când ești pedagog, nu stai cu ochii pe măririle de salariu și când ți se taie 10%, tu în ziua aia nu-ți mai ții lecția? Că avem o programă, care programă trebuie respectată. Ia imaginați-vă că elevii noștri sunt copiii voștri. V-ar plăcea să învețe copiii voștri la școala noastră? Doamnelor, domnișoarelor, domnilor, domnule profesor de sport, vă rog frumos să vă dați demisia. Și mergeți să lucrați în alte domenii unde primiți bani mai mulți, dacă banii pe care îi primiți aici nu vă satisfac. Eu știu. Știu că salariile sunt mici, dar și dumneavoastră știați când v-ați ales această meserie, că din această meserie nu te îmbogățești. Știu că e greu. Din păcate, nici măcar un trai decent nu putem să avem din salariile pe care le primim. Dar responsabilitatea noastră este mult mai mare. Pentru fiecare copil cu potențial care se ratează, noi purtăm mare parte din vină. Vă rog să vă întrebați încă o dată de ce v-ați ales această meserie. Noi suntem, dacă îmi este permis să vorbesc așa, neurochirurgii societății viitoare. Bine, noi nu facem operații pe creier, dar metaforic vorbind se poate spune și așa. Noi facem modificări în mințile elevilor, adăugând plus valoare. Cum îi creștem, așa o să-i avem. Va fi și din vina noastră dacă peste câțiva ani o să ne întâlnim cu ei în autobuz și în loc să ne ofere locul, o să ne fure portofelul. Vă rog să meditați puțin și la acest aspect. Băi, ești prost, băi, ești nebun. Trăim vremuri grele, e adevărat. Dar cu atât mai mult puterea exemplului este mai importantă ca niciodată. Haideți cu toții să facem fiecare în parte lucrurile așa cum trebuie și o să vedeți că pas cu pas viața noastră va fi din ce în ce mai bună. Vă mulțumesc și vă doresc o zi luminată!